Bună seara și pace. Vă doresc la mulți ani, dar am un comentariu legat de această urare. Nu trebuie să îmi răspundeți asemenea, pentru că nu mai doresc. Anul trecut îmi doream, acum nu mai doresc. I-am urat la mulți ani unui unchi de-al meu, mentorul meu, tatăl meu spiritual. A fost păstor pentru 50 ceva de ani. Și a murat la 93 de ani, la mulți ani, și a zis, nu, am trăit mult, mult, prea mult. Anul trecut a fost un an foarte, foarte greu pentru noi ca familie. Probabil cel mai greu an din cei 20 ceva de ani de căsnicie. Dar anul acesta a început foarte, foarte promițător deja. Pe 1 ianuarie ne-am sărbătorit Revelionul lângă sicriul uneia dintre cei mai dragi oameni pe care i-am avut, tatăl soției mele, și nu știm ce va urma, dar stând acolo m-am gândit ce mare bucurie este să mori cum se cade, cum se cuvine. În ziua morții, sănătos, tun, așa cum și-a dorit, să nu-i fie picioarele amputate de la diabet, să nu trebuiască să orbească din cauza asta, s-a suit pe bicicletă, fără să aibă vreun semn, s-a suit pe bicicletă așa într-o intuiție din aceea pe care numai Dumnezeu ne-o dăruiește, a dat turul satului, a vorbit și cu prietenii și cu dușmanii, le-a zâmbit tuturor, s-a așezat în patul lui, sănătos tun, și și-a dat Duhul, ce mare onoare, în brațele băiatului cel mai mic. Așa că, acestea fiind văzute, nu vă mai doresc prea mulți ani. Să muriți când Domnul va hotărâ să vă vindece de acest trup. Și la întrebarea, mai vrei să te faci sănătos? Și aici, la sfârșit, voi avea un comentariu. Haideți să ne ridicăm, să citim din Scripturi ceea ce avem pentru această seară. Este un alt portret, și anume vindecarea slăbănogului de 38 de ani. Este la pagina 1030 pentru cei care aveți Scripturile cu dumneavoastră. Vom citi primele 16 versete din capitolul 5 din Evanghelia după Ioan. La finalul acestei lecturi aș vrea să îl rog pe fratele Ghiță Pop să ne conducă în rugăciunea de cerere pentru inspirații din partea lui Dumnezeu. Iată ce spune cuvântul lui Dumnezeu. După aceea era un praznic al iudeilor și Iisus a suit la Ierusalim. În Ierusalim, lângă poarta oilor, este o scăldătoare numită în evreiește Betesda, care are 5 pridvoare. În pridvoarele acestea zăceau o mulțime de bolnavi, orbi, șchiopi, uscați, care așteptau mișcarea apei. Căci un înger al Domnului se pogora din când în când în scăldătoare și tulbura apa, și cel din tâi care se pogora în ea după tulburarea apei se făcea sănătos orice boală ar fi avut. Acolo se afla un om bolnav de 38 de ani. Iisus, când l-a văzut zăcând și fiindcă știa că este bolnav de multă vreme, i-a zis, vrei să te faci sănătos? Doamne, i-a răspuns bolnavul, n-am pe nimeni să mă bage în scăldătoare când se tulbură apa și până să mă bag eu se pogoară altul înaintea mea. Scoală-te, i-a zis Iisus, ridică-ți patul și umblă. Îndată omul acela s-a făcut sănătos și a luat patul și umbla. Ziua aceea era o zi de sabat. Iudeii ziceau, deci celui ce fusese vindecat, este ziua sabatului, nu ți este îngăduit să-ți ridici patul. El le-a răspuns, cel ce m-a făcut sănătos mi-a zis, ridică-ți patul și umblă. Ei l-au întrebat, cine este omul acela care ți-a zis, ridică-ți patul și umblă? Dar cel vindecat nu știa cine este, căci Iisus se făcuse nevăzut din norodul care era în locul acesta. După aceea Iisus l-a găsit în templu și i-a zis, iată că te-ai făcut sănătos. De acum să nu mai păcătuiești, ca să nu ți se întâmple ceva mai rău. Omul acela s-a dus și a spus iudeilor că Iisus este acela care îl făcuse sănătos. Din pricina aceasta, iudeii au început să-l urmărească pe Iisus și căutau să-l omoare, fiindcă făcea aceste lucruri în ziua sabatului. Amin, cuvântul lui Dumnezeu. Ne rugăm. Tată care ești în ceruri, stăm înaintea ta și în numele Domnului Iisus venim să te rugăm, Doamne, ca să dai ungere peste acest cuvânt, Doamne, și să ne luminezi
Aș vrea, Doamne, să nu plecăm de aici cu capul plin de informații și cu sufletul gol. Am vrea, Doamne, să plecăm sănătoși, Doamne. Vindecați, Doamne, în duhurile noastre, în sufletele noastre, Doamne, să fie pacea Ta, bucuria Ta și armonia Ta. Aș vrea, Doamne, să binecuvântez acest cuvânt, să dai o ungere proaspătă peste acest cuvânt și lumina Duhului Tău Sfânt, Doamne, să lumineze acest cuvânt pentru noi fiecare. Îți mulțumesc, Doamne, pentru fiecare suflet care stă în prezența Ta și aș vrea, Doamne, ca să plecăm din casa Ta înălțați de Tine și de Duhul Tău cel Sfânt. Te rog toate acestea în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Încercând să scriu aceste mini-conferințe despre credință și încercând să răspund la întrebarea de ce cred, sunt tot mai convins că prima asemănare pe care am făcut-o între credință și îndrăgostire este cea mai bună paralelă. Este foarte greu de scris un tratat teoretic despre îndrăgostire. Când ați văzut ultima dată într-un capitol de psihologie tratat in extenso acest subiect? Cum se îndrăgostesc oamenii și ce se întâmplă cu dânsii atunci. La fel este foarte greu să scrii despre credință, pentru că există foarte multe paralele între acestea două, inclusiv fluturași în stomac și pălmi transpirate. Dacă ai crezut cu adevărat și dacă te-ai întâlnit cu adevărat cu Dumnezeu, nu se poate să treci peste emoția genunchilor tremurând și să ai palmele transpirate și fluturași în stomac când te întâlnești cu Împăratul Împăraților și Domnul Domnilor în fiecare zi. Cred că arta are cele mai multe șanse. Pictura, sculptura, poezia, metafora și tabloul, cred însă că sunt cele mai reușite apropieri de actul credinței. De aceea cred că Ioan a ales să ne prezinte tablouri și să ne arate metafore în dreptul Domnului Iisus ca să înțelegem credința. Am spus în prima întâlnire că întreaga Evanghelie este construită din portrete puse în paralel. Intrăm ca într-o catedrală, avem un pronaos, intrăm în naos și ne apropiem vertiginos din capitolul 13 de altar, dar de o parte și de alta a acestei catedrale sunt portretele Domnului Iisus Hristos, Iisus șarpele, Iisus pâinea vieții, apa vieții, ușa, lumina lumii. Pe de cealaltă parte, în dialog, față în față, sunt niște personaje, Nicodim, samariteanca, mama Domnului Iisus, Nicodim, samariteanca, orbul, slăbănogul, câteva portrete individuale, dar și tablouri comune, mulțimile, frații lui Iisus, Maria și Marta și Lazar și Petru și Toma, portrete puse în dialog. La un moment dat, lucru care mi s-a părut că complică întreaga arhitectură, dacă ați intrat în catedralele vestice, vedeți că sunt la un moment dat niște arcuri de susținere care răspund între piloni și circulă dintr-o parte în alta. Sunt portrete îngemânate. Am văzut în ultimele două întâlniri că Nicodim și samariteanca formează o pereche foarte interesantă prin contrast. Am văzut că Nicodim, teologul, este tratat ca un om ușor, ca un om imoral. Am văzut că samariteanca este tratată precum un teolog, Domnul dezvoltă un dialog cu ea. Și dacă ne uităm bine la paralele, vedem că unul vine noaptea, cealaltă vine ziua. Sunt tot felul de structuri care se dezvoltă în dialog și Nicodim se vindecă printr-o poveste, el intelectualul, el cercetătorul, îi se spune o poveste de copil. Samariteanca își stâmpără setea aflând cine este Mântuitorul lumii, cine este Mesia, care este adevărata închinare. Astăzi ne uităm la slăbănog. Data viitoare îl vom pune în relație cu orbul. Orbul și slăbănogul formează o pereche foarte, foarte interesantă. Dar toate aceste personaje au o problemă cu trecutul. Emit aici o teorie riscantă pe care voi încerca să o susțin în următoarele întâlniri și anume că nu poți crede dacă n-ai trecut. Trebuie să ai un trecut rezolvabil, cumva. De asta, cei care sunteți din alte medii,
decât cel evanghelic, noi procedăm la, de asta ne numim baptiști, aici este o biserică baptistă. Baptiștii au acest lucru și baptisteriul este unul dintre elementele arhitecturale centrale în bisericile baptiste. Noi botezăm oamenii maturi, care au un trecut. De ce nu botezăm copiii mici? Trebuie să ai un trecut. Dacă vă uitați, fiecare dintre personajele acestea care au crezut au o problemă de rezolvat în trecut. Ne uităm la Nicodim, avea un trecut bun. Samaritean care are un trecut prost. Paraliticul are un trecut paralizant. Nicodim are un trecut motivator. Și-a rezolvat un dosar, l-a ascuns, dacă vă aduceți aminte, este un intrus, de fapt, are în dosar o filă care este neconvenabilă în certificatul lui de naștere, dar reușește să se strecoare, își rezolvă cumva dosarul, construiește o carieră interesantă, strălucitoare, ajunge la finalul carierei, în vârful realizării academice, are o școală de ucenici cu care se prezintă la Domnul. Și Domnul face tocmai acest lucru, răscolește în trecutul lui și îi spune pe numele de botez și îl tratează ca pe un grec. Ce rost are să poarte un fruntaș al poporului iudeu, un nume grecesc, și împreună cu el merge mai departe în trecut și merge mai departe în trecutul poporului Israel și îi spune: Nicodime, dacă ne uităm bine în trecutul tău și dacă înțelegem în trecutul tău, în trecutul istoric al poporului, trebuie să înțelegi următoarea situație. Tu ești mușcat de șarpe, ești plin de venin, nu poți face absolut nimic, tot ce ai făcut, toate performanțele tale, tot dosarul tău bun construit până acum prin fapte, toate performanțele tale sunt anulate, o pornim de la zero, ca la jocul acela piticot, o luăm împreună din nou și vreau să înțelegi care este poziția ta, om bătrân, învățător bătrân față de mine. Tu ești mușcat de șarpe, eu sunt precum șarpele în pustie. Și cum trebuie să crezi? Aiuritor. La fel cum te uiți la o tablă, într-un vârf de par, și să crezi în ciuda oricărei anulări a relației cauză-efect, că nu există niciun fel de explicație herpetologică, biologică, chimică, metalurgică, de vreun fel sau altul, că uitându-te la o tablă într-un par, te vindești de venin. Ei, uite, așa e credința, Nicodim. Samaritean care are un trecut demotivator. Vine miezul zilei pentru că atunci nu venea nimeni la fântână. Este batjocorită, dar este însetată. Cu toată singurătatea ei apare fără complexe pentru că nu mai are nimic de pierdut. Dosarul ei este tot timpul în discuție. Tot timpul bătrânele care stau la poartă după ce ies umbrele și se răcește puțin, bătrânele tot timpul au dosarul ei pe masă și tot timpul își dau ghiuntul, vezi, curva. Pe această femeie, apa vieții o hrănește și îi stâmpără setea. Și trecutul samaritencii se rezolvă exact ca o sete. În vara aceasta, cred că am trăit cele mai frumoase experiențe de sete. Să fii în mijlocul Olteniei, după ce pedalez 40 de kilometri la 38 de grade și nu există decât fântâni riscante și te apropii de o bombă, realmente, o crâșmă. Cele mai frumoase experiențe, apropo, în vara aceasta le-am avut în crâșme, evanghelizare în crâșme, extraordinar. Ne-am așezat și după ce ai dat și ultimele picături de sare din tine să sorbi apa, dragii mei, când Domnul Iisus spune în mijlocul deșertului că este apa vieții, înțelegi, doar după ce ai ajuns la însetare maximă, înțelegi satisfacția aceea după ce ai gâlgâit în tine apa și tot corpul se răcorește. Vă mai amintiți? În Micul Prinț, declarația de dragoste pe care și-o fac cei doi prieteni unul altuia: tu ești ca o fântână în deșert pentru mine. Ei, asta a găsit samariteanca, cel mai bun prieten, cel care nu s-a împiedicat în trecutul ei și i-a rezolvat trecutul. Paraliticul are un trecut paralizant. Era de 38 de ani în același loc, s-a obișnuit tot timpul ca alții să o ia înainte și cum vei mai putea crede vreodată, care mai este speranța când ți-ai văzut timp de 38 de ani picioarele devenind tot mai subțiri, mușchii atrofiați, ligamentele deja
pietrificate. Ne vom ocupa în seara aceasta de un slăbănog al cărui trecut se pare că îi devine viitor. Și voi încerca să-mi legitimez afirmația. Ce este important de notat iarăși în toată Evanghelia este felul în care Iisus este tot timpul la locul nepotrivit și discută cu persoanele nepotrivite. Distopic și discronic întotdeauna. Dacă vă uitați, cu Nicodim discută noaptea, cu samaritean ca miezul zilei și n-avea ce căuta lângă o samariteancă, un iudeu, și n-aveau ce căuta cei doi împreună. Vă mai amintiți că ucenicii se uită la Iisus și spune, se mira că stă de vorbă cu o femeie și ce femeie încă, samariteancă, dar ce samariteancă încă. Iisus are un talent extraordinar de a călca în toate străchinile posibile peste tot. În templu, în discuțiile cu fariseii, în dialogurile personale, tot timpul este distopic, discronic și are ceva, are o preferință pentru marginal. Dacă vă uitați, stă de vorbă cu slăbănogul, stă de vorbă cu orbul, dar fiecare dintre aceste personaje, dacă citim cu atenție Evanghelia, are câte un complex de marginal. Nicodim are complexul lui de marginalizat pentru că are trecutul acela de grec pe care vrea cumva să-l acopere, să-l mototolească cumva. Samariteanca este exclusă din societate fiind cu dosarul plin. Ei, ce-i cu slăbănogul? Următorul personaj ne strigă toate socotele, este atipic, cumva, este evreu, dar are o problemă legată de apartenența la popor, și anume, în adunarea fiilor lui Israel, nu aveau ce căuta slăbănogii și orbii. Nu-i interesant că Ioan își selectează tocmai aceste două tipuri de personaje pentru următoarea pereche, Nicodim și Samariteanca, pe de o parte doi marginali, dar în felul lor, și slăbănogul și orbul, doi marginalizați, dar în felul lor. Și observați, ce spune textul din 2 Samuel 5:8? David zisese în ziua aceea, oricine va bate pe iebusit să arunce în canal pe șchiopii și pe orbii aceia care sunt vrăjmașii lui David. De aceea se zice, pornind de la această indicație, se zice, devenise un proverb deja, orbul și șchiopul să nu intre în casa Domnului. Dragii mei, niciun paralitic, niciun orb, ce să mai spunem de leproși, nimeni care avea vreun defect fizic la vedere nu ar fi putut să intre în adunarea poporului lui Israel. De ce? Pentru că evreii aveau în mintea lor această preconcepție. Dacă citiți cu atenție cartea Iov, vă este foarte clar modul în care gândeau prietenii lui Iov. Iov, de ce ești bolnav? Este o logică foarte simplă, Iov, dragule. Ai făcut rău, Dumnezeu îți dă rău. Pe când noi am făcut bine și suntem sănătoși tun. Logic? Logic. Cartea Iov tocmai asta vrea să ne explice că nu există o astfel de rațiune pentru rău. Până la sfârșitul cărții Iov, Dumnezeu nu explică în niciun fel toată filozofia aceasta a răului. Încercăm noi să o articulăm, dar Dumnezeu când îl întreabă Iov finalmente, Doamne, până la urma urmei, tot circul ăsta, cu bubele, cu nevasta care are gura spurcată, explică-mi, te rog, odată de ce. Și Dumnezeu vine cu 60 ceva de întrebări și îl întreabă pe Iov și îl copleșește cu o cascadă de întrebări la care Iov cedează. Nu mai am nevoie de răspuns. Am auzit vorbindu-se despre tine, dar acum ochiul meu te-a văzut. Acum te cunosc. Vrei să fii vindecat, Iov? Nu, stai. Acum te-am văzut, nu am nevoie de nicio explicație. Iată ce-i cu slăbănogul. Știți care era tânjirea cea mai mare a inimii lui? Să fie și el în rând cu lumea. Să fie și el ca lumea. Să fie și el ca ceilalți oameni. Să fie și el anonim. Să numai că tot timpul când el mergea, când era tânăr, până va fi fost paralitic, probabil și căpăta, până când a văzut mai mult tălpi și picioare, vrea și el să fie la nivelul celorlalți, să se piardă în mulțime, să nu iasă în evidență. Și uitându-se peste zid, vedea strălucirea templului și cea mai mare tânjire a oricărui evreu cum să cade, ce aș vrea și eu să fiu în casa Domnului, în rând cu lumea. Măcar pentru o zi. Scăldătoarea Betesda. Ironic numele acesta Betesda. De fapt, niciun cuvânt al Domnului nu este irosit. Tot ce avem de făcut, și vedeți că în toate
micile astea conferințe, că predici mi-e teamă să le spun, nu facem altceva decât să citim cu atenție cuvântul Domnului. Trebuie să ne uităm cu atenție, să vedem ce înseamnă Betesda, spre exemplu. Dacă vă uitați la nume și faceți o mică cercetare, puteți să dați și pe Google, exclusiv Wikipedia, eu mi-amendez studenții când caută pe Wikipedia, nu, dar sunt alte surse mai de încredere. Dacă căutați foarte repede, veți găsi că scăldătoarea, piscina, cum îi spun latinii, piscina respectivă, de fapt era în două trepte, era, și nu la întâmplare era așa, se numea așa, în traducere înseamnă casa harului sau casa milei. Specialiștii în ebraică și în aramaică spun că schimbând puțin vocalizarea sau pronunțându-l puțin altfel ar putea însemna casa rușinei sau casa disgrației. Ce era cu această scăldătoare? Pentru că evreii considerau defectele fizice o consecință a păcatului, autoritățile din vremea aceea, mai bine zis cu 200 de ani înainte de Hristos, este o întreagă istorie, nu vreau să intrăm în foarte multe detalii istorice, cu 200 de ani înainte de Hristos au început să construiască scăldătoare. Acum când se fac escavări acolo, sunt câteva straturi de escavare și se poate vedea aproape la stratul inițial. Cu 200 de ani înainte de Domnul Iisus Hristos fusese construit acest aspirator de nenorociți. Păi cum să te întâlnești tot timpul cu cercetori pe drum? Nu e logic. Haideți să creăm un fel de legendă, un fel de mit, cum că acolo bolborosesc apele și acolo vor veni cum vin la orice loc de vindecare. Să știți că prostia este universală, ea este transgenerațională, este metanațională, ea nu are nevoie de pașaport ca să călătorească și oriunde există un astfel de loc de vindecare se adună mulțimile. Logic, normal. Problema este că la un moment dat a observat că se adună prea mulți. Apropo, avem o problemă cu versetul 4. Versetul 4 în următoarele ediții ar trebui scos, s-au pus în paranteză. Versetul 4 este o adăugire marginală care a intrat apoi în text a unui scrib mai târziu. Toate manuscrisele de încredere pe care le avem exclusiv versetul 4. Deci, comentariul acela, căci un înger al Domnului se pogora din când în când în scăldătoare și tulbura apa și cel din tâi care se pogora în ea după tulburarea apei se făcea sănătos orice boară ar fi avut, acesta nu există în manuscrisele originale. Este pur și simplu o notă marginală. Este o legendă care circula sau care probabil fusese răspândită de propaganda vremii în așa fel încât să aduni oameni acolo. Normal, fiind lângă poarta oilor, dacă analizați puțin structura geologică a terenului, este normal să fie cumulări de sulf, din când în când, dacă este vreun izvor din cumulări, se face câte o bolboroseală de sulf, ai ape cu sulf, se vindeca. Ei, cum faci ordine în toată buluceala asta, în toată aglomerația asta? Cum îi faci să stea acolo cât mai mult timp? Simplu. În arhitecții Ierusalimului Nou, din vremea Domnului Iisus, au construit această structură din 5 porți, se spune că avea 5 porticuri. Porticul acesta este o structură care funcționa în vremea aceea precum funcționează când mergeți la aeroport traseele de dirijare a populației. Să nu se facă aglomerație, dacă mergeți în nord sau în vest, veți vedea că oamenii obișnuiesc să stea în rând, în linie, adică unul câte unul, ajungând până la urmă fiecare să-și ia bilet sau să-și rezolve problema. Cum cobori mai la sud și mai la est, dintr-o dată rândurile se îngroașă. Ați observat acest lucru? Ei, dânsii sunt orientali, la fel ca noi. Așa că în momentul când se tulbura apa, nu erau nemți să stea în rând. Și atunci trebuie să faci niște porticuri de selecție. Porticul acesta funcționa și ca locuință temporară pentru oameni ca acestea, iată ce spune Scriptura. După aceea era un praznic al iudeilor, ne salim lângă poarta oilor, nu la întâmplare ni se dă locația, pentru că poarta oilor era poarta în care se sacrificau animalele, era locul în care se pregăteau jertfele și scăldătoarea aceasta funcționa și ca scăldătoare ritualică pentru cei care se duceau la templu. Era o scăldătoare numită în evreiește Casa Harului sau Casa Milei, care are 5 privoare de selecție, cum am văzut. În privoarele acestea zăceau o mulțime de bolnavi, orbi, șchiopi, uscați, care așteptau mișcarea apei. Care sunt regulile după care funcționează vindecarea? Simplu. Este un filtru aproape darwinist. Cine ajunge la vindecare? Paradoxal, cel mai sănătos.
Păi nu, trebuie să fii destul de în stare ca să sari primul. Cine ajunge? Cel care are mai multe relații. Să te ducă să te care. Cine ajunge? Cel care a reușit să ajungă cât de cât primul. Iată că restul sunt filtrați și îndepărtați până la următoarea tulburare, al zecelea probabil reușește să ajungă primul. Este o ironie a textului foarte interesantă. Dacă citim Evanghelia în ansamblu, cum porticele acestea de selecție, în care zac cei care așteaptă vindecarea, sunt vizitate de Iisus ușa. Vă aduceți aminte în capitolul 10. El este ușa, El este adevăratul portic. Și trece și selectează. Noi aveam un joc în copilărie, nu știu, am înțeles că în fiecare zonă este un astfel de cântecel de copii pentru selecția celui care să stea la perete să facă vața ascunsă. Vă spun jocul nostru de copilărie, mi l-am amintit zilele acestea așa, știți că nu te gândești la el atunci să-l aduci aminte. Ne adunam copiii, 10 sau 15 și era Antantini Mogodan, Cara Carasi, Principal Amo, Ringo. Tu. Dar știți care era șmecheria? Conta de unde începi. Și dacă știai bine ritmul și aveai ureche muzicală, știai de unde să începi ca să nu cazi tu. Ei, întrebarea de aici este, cum îl selectează Iisus pe acesta? E așa, ăla. Sau se uită la el și la tot știința lui? Și observați că textul notează, fiindcă știa că era acolo de multă vreme și fiindcă știa, când a văzut, este mila Domnului și a tot cunoașterea Lui, nu-L selectează așa la întâmplare, printr-un joc din acesta copilăresc. Ei, interesant este că în această, imaginați-vă tabloul, toți sunt acolo cu ochii pe tulburare, apoi să vedem când bolborosește, să vină îngerul și îngerul Domnului, care prin Teofania apare în Vechiul Testament de mai multe ori, îngerul Domnului este printre ei. Fiul lui Dumnezeu este printre ei. Adevărata vindecare este printre ei. Stau toți în portic și acum dacă reușesc să trec pe acolo, dincolo de portic e vindecarea. Și adevărata ușă către Dumnezeu, adevărata poartă către Dumnezeu este acolo. Și unul singur. Totdeauna când am citit acest text m-am întrebat, de ce n-a făcut Dumnezeu Iisus Hristos pase magnetice peste tot și să spună, gata. De ce? De ce l-a luat numai pe ăsta? Vom vedea imediat că vindecările n-au niciun rost. Realmente, n-au niciun rost. Să încerc să vă conving că dacă ar fi făcut pase magnetice atunci și dacă i-ar fi vindecat pe toți atunci, tot de la Belzebul ar fi considerat că vine. Poarta oilor era aproape, era lângă templu, vindecătorul însuși, îngerul adevărat, vestitorul lui Dumnezeu era printre ei și acolo se afla un om bolnav, nu spune că avea 38 de ani, spune că zăcea acolo, era bolnav de 38 de ani. Nu știm de când a început boala lui, dar undeva vârsta lui se mișcă între 38 de ani, presupunând că era bolnav din naștere, sau că zăcea acolo bolnav de 38 de ani, asta însemna că primii 12 ani obligatorii a petrecut în casa părinților săi. Vârsta lui maximă putea fi de 50 de ani. Dar știți ce se mai întâmplă de la 50 de ani încolo în lumea aceea, în lumea evreilor? Absolut nimic. Ești la capătul vieții. La ce vârstă trebuiau să iasă preoții la pensie, când nu mai puteau să slujească? 50 de ani. La 50 de ani este capătul. Este stația terminus. După ce ai zăcut 38 de ani, presupunând că a fost acasă îngrijit de părinți, la 12 ani trebuia să-și vadă, în vechiul Israel nu exista adolescența. Adolescența este o invenție de maxim 150 de ani. Ei nu aveau perioada asta de tranziție, care durează până la noi, până la 38 de ani, 40, 45, avem adolescenți de 60 de ani între noi, nu? Deci nu aveau aceste perioade de tranziție. Un copil era perfect responsabil dacă încălca legea Domnului la 12 ani. Era perfect responsabil și gata, pregătit să-și înceapă responsabilitățile de bărbat la 12 ani. Deci, dacă socotim 12 și cu 38, ne ies undeva la 50 de ani. Știți, ca unul care mă apropie acum de vârsta aceea, deși la noi apropo, vârsta medie la care se murea în antichitate era 48 de ani. Cicero se considera pe el un om foarte, foarte în vârstă după ce a trecut de 40 de ani. Pentru că, așa, n-aveau aspirină, nu descoperiseră încă. Știți, întreabă un copil, tati, dar de ce înainte de Noe
aveau așa de mari vârste, uite, 800-900 de ani, răspunsul tatălui. Între timp, medicina a făcut descoperiri foarte importante și am reușit să ne scurtăm. Dar de atunci încoace, totuși am reușit să ne lungim puțin viața. 48 de ani nu mai este o vârstă la care cineva se așteaptă să moară. Și totuși pentru el, viața lui socială era încheiată. La 50 de ani erai deja îndreptat spre coșul de gunoi al societății. Nu puteai să fii patriarh, pentru că nu aveai familie. Nu puteai să fii între înțelepți, pentru că n-ai avut carieră în spate. Nu puteai să te mai afirmi nicăieri. Știți cum este acesta? Este cel care a încercat de multe ori în viață și a fost învins de fiecare dată. Este cel care a fost învins de propriul trecut. Este cel care a încercat să se lase de fumat în fiecare joi și nu i-a ieșit. Este cel care a încercat să se lase de băut în fiecare luni. Este cel care, după fiecare Paște și Crăciun, începe o nouă coră de slăbire știind că nu va slăbi un kilogram. Este cel care se disprețuiește pe sine pentru ceea ce nu a reușit și știe deja că nu va mai fi reușit niciodată. Este slăbănogul, este disperatul perfect, dezamăgitul desăvârșit, ratatul prin excelență. Poate sfârși în această zacere, muiat în propriul jeg sufletesc, dar în tot acest haos al sufletului există totuși o speranță. Dragii mei, mi-a fost dat în cei 18 ani de pastorală să cunosc asemenea personaje disperați, fără speranță, deznădăjduiți in extremis. Și totuși, nu la întâmplare să spune că speranța moare ultima. La disperații cei mai disperați, la alcoolicul care este în stare să-ți culeagă, așa, să apropie la asistentă, doamna asistentă, când vine medicul de gardă, se strecoară și fură o bucățică de alcool în vat, care, așa, o vată cu alcool, uneori folosită, și o ia și repede se duce după colț să soarbă puțin alcool. Am întâlnit astfel de oameni. Disperatul a ajuns la limită. Speranța moare ultima. Știți, când am vizitat Moldova după inundații, erau acolo o categorie de oameni în crâșmă. Pentru mine crâșmele sunt un loc fascinant, nu din motivul la care vă gândiți, ci din motivul că acolo găsești cea mai bună recoltă de profile extraordinare, oameni de unii extrem de fermecători. Zice, domnul pastor, dacă mai vin inundațiile încă o dată, îmi fac și eu casa. E o speranță, nu? Zice, domnule, vine nenorocirea peste ăia, ca în romanele unui scriitor român. Stau copiii la gard, unul și zice, a murit frate meu, nu-ți dau colivă. Când o să moară frate meu, nici eu nu-ți dau colivă. Vedeți, este acest gen de speranță pe nenorocirea altuia, pe mormântul altuia. Fiecare sărac din acesta are nădejdea că va fi și pentru el o mătușă Tamara. Va câștiga și el odată la loto. Neputința aceea, aproape toți alcoolicii din crâșmă, să știți că ei sunt acolo și se adună, citiți moromeții, aproape toți alcoolicii, ei au nădejdea că vor schimba lumea, că va ajunge volanul și în dreptul lor cândva. Dar, mai avem ghinion, domnule, mediul-i de vină. Deci noi n-am reușit, deci dacă până acum nu s-a întâmplat, este pentru că noi n-am putut, deci de ce n-am făcut noi, n-am putut, încerc să-i convin pe colegii mei filologi că limba română este o limbă săracă. Nu, domnule, cum limba în care scrie Eminescu înseamnă că nu știți limba engleză. Limba română este o limbă săracă. După ce îi conving prin câteva exemple, da, domnule, lor le convine, pe când scria Shakespeare, noi ne apăram de turci, noi am fost aici în mijlocul intersecției, noi am apărat Europa, noi am avut ghinion. Dacă căutați pe internet tinerii și găsiți cam ce spune domnul Pleșu despre teoriile acestea, gen Dan Puric, cât suntem noi de ghinioniști, ce mare potențial avem noi și cum n-a ținut soarta cu noi, toți ne urăște, domnule, toți n-avem noi noroc în lumea asta, ăsta este românul. Am o vagă intuiție că acest slăbănog și-a purtat genele pe taximetristul român. Nu știu cum sunt, dar în Oradea, când mă rog, cum mai merge, domnule? Rău, totul este rău, dar vezi că lui merge destul de bine. Da, aia e poza cu familia, da, toți sănătoși, da. Și soția sănătoasă, da. Păi e bine, domnule. Nu, domnule, e rău. Ăia devine, aia devine. Vedeți, care este adevărata boală a celui paralizat?
Din toată aceea mulțime de paralizați, Domnul l-a ales pe unul singur, acela care avea boala cea mai gravă. Boala lui nu era de picioare. Întrebarea lui Iisus este aiuritoare pentru un bolnav cronic. Cum a observat deja prietenul nostru adineauri, dacă te duci în spital și te duci la cineva care este plin deja de escare, este umilit că îi se schimbă plosca zilnic. Și este răstignit între perfuzie și zice: Domnul, e soare afară, ieșim? Dar doriți să vă faceți sănătos cumva? Nu-i nimic. V-am adus haine pentru următorul an și am cumpărat Pampers pentru dumneavoastră cam pentru 2 ani. N-ai să mai doriți să vă faceți sănătos? Să pui o asemenea întrebare unui om care se uită tot timpul pe fereastră și tânjește să iasă de acolo, să respire măcar puțin aer curat, este o jignire supremă. Dar când Domnul pune întrebarea asta, se gândește la acea categorie de oameni pe care i-am întâlnit în spitale, dar sunt și printre noi. S-ar putea să fii tu unul din acela. Există acea categorie de oameni, cred că prietenii noștri medici au întâlnit, care se internează în spital din singurătate. Și mă duc și eu să-mi fac o internare așa de vreo 2-3 săptămâni, știți? Mâncarea... deci chiar n-au niciun interes. Se duc cu plicul la unii din sistem și spun: domn doctor, 3 săptămâni. 3 săptămâni. Dar vă pregătiți dosarul de pensionare? Nu. Mâncare gratuită. Și îi găsești acolo sănătoși tun, îi găsești prin saloane. În vizitele mele pastorale prin spital i-am găsit pe acest tip de oameni sănătoși, dar știu totul, știu. Asistenta șefă când e pe tura asta, aia e cel mai bun, când se dă, miercurea este cea mai bună mâncare, medicul ăla nu e chiar așa de popular, ăsta trebuie să ne luăm pastilele, dar când vine celălalt, ne lasă să ne uităm la meci, dacă este meci. Sunt acei obișnuiți, au o boală. Au o boală cronică pe care o pot purta foarte bine și în apartament, dar nu vor. S-au obișnuit acolo și încep să se complacă. Începe să le placă mirosul de stătut. Nu-i mai deranjează mirosul de puroi. Încep să se obișnuiască cu tot sistemul acela și cu starea de penitenciar, de decadență. Sunt deținuți care își programează infracțiunile ca să intre în penitenciar pe parcursul iernii. Începe să-ți placă. Începi să te complaci în starea în care ești. De aceea Domnul se apropie de acesta și Iisus, când l-a văzut zăcând în mila lui și fiindcă știa în tot cunoașterea lui că este bolnav de multă vreme, i-a zis, și aș vrea să dau un alt cuvânt aici, dați-mi voie să fac o improvizație de traducere: mai vrei să te faci sănătos? Doamne, i-a răspuns bolnavul. Alții sunt de vină că sunt mult mai rapizi. Alții sunt de vină că au rude. Arhitectul e de vină că a construit prea multe scări. Și porticurile astea îmi stau în cale. Toți sunt de vină, numai eu nu. Dragii mei, unul dintre lucrurile care mă enervează la poporul nostru este tocmai această doinire continuă. Ne plângem tot timpul de milă. Sistemul este de vină. Guvernul este de vină, învățătoarea de la școală a fost de vină că m-a pus să scriu cu dreapta și nu cu stânga și mi-a dat cu rigla peste... N-am avut profesorii potriviți, n-am avut părintele potrivit, n-am avut condițiile potrivite, am fost crescut în cartierul greșit, m-am nimerit în satul greșit. Dacă ar fi fost... Toți sunt de vină, numai eu. Întrebarea lui Iisus este: în condițiile astea, ghinionist așa cum ești, prăpădit așa cum ești, tot ce te întreb, dragul meu, este: mai vrei să te faci sănătos? Nu s-a stins în tine dorul de a mai umbla? Nu s-a stins în tine tânjirea? Privindu-ți picioarele paralizate și uscate, nu ai renunțat odată la speranță? Dragii mei, credința în cazul slăbănogului este o întâlnire între porunca irezistibilă a Domnului Iisus și ultima dorință din sufletul tău de a te ridica. Asta cheamă Domnul Iisus din străfundurile sufletului tău, caută parcă să escaveze în cutele acelea cele mai ascunse ale inimii și să scoată dorința aceea: mai vrei, mai dorești, eu sunt gata să fiu în stăpânirea ta, pentru mine nu este nicio problemă. Poruncesc acum și recreez picioare, poruncesc acum și te reconstruiesc din țărână, nu asta e problema mea, problema este în curtea ta, mingea este în terenul tău, mai vrei să te faci sănătos? Și urmează 3 porunci ale taumaturgului, din păcate, anonim.
Scoală-te, i-a zis Iisus, ridică-ți patul și umblă. Dialogul n-a mai continuat, fascinant, nu-i așa? Nu mai stă Iisus la târguială cu el și spune, vrei să te faci sănătos? E, da, dar în anumite condiții. Îndată omul acela s-a făcut sănătos. Imaginați-vă scena acum, dintr-o dată, puterea celui prin care toate s-au făcut. Așa ne descrie capitolul 1. Căci prin el toate s-au făcut și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără el. Logosul divin, cel din mai înainte de veci, stă în fața creaturii lui. Și în momentul când se uită la picioarele acelea, puterea din el recrează și întărește oase, descleie ligamente, reconstruiește pielea, întărește mușchi, omul se ridică cu o putere divină. Și fascinant pentru mine, uitându-mă la spitalul din Felix, unde se face terapie pentru cei care au fost după accidente, fascinant pentru mine nu este că omul ăsta și-a reconstruit picioarele biologic. Fascinant pentru mine este că pășește fără să mai facă exerciții, fără să meargă cu cadru, fără să reînvețe să meargă. Pur și simplu, puterea divină a lui Dumnezeu spune, îndată omul acela s-a făcut sănătos și a luat patul și umbla. Ziua aceea era o zi de sabat. Iudeii ziceau de celui ce fusese vindecat. Acum, dacă ai așteptat 38 de ani, nu mai poți aștepta o zi? Cum poți să oprești entuziasmul cuiva care 38 de ani a tânjit să meargă printre ceilalți? Să fie și el la nivelul celorlalți, că până acum era numai la jumătatea lor cu capul. Până acum a văzut numai genunchi cu privirea. Și acum vedea și el oameni față în față. Era la înălțimea lor și ar fi putut alerga în locul pe care și l-a dorit cel mai mult. Stai locului. Dragii mei, credința în cazul slăbănogului este o reacție la o poruncă pe care nu o poți refuza. Vă mai amintiți filmele lui Martin Scorsese? Filmele cu mafioți. Când vine câte un mafios și spune, îți voi face o ofertă pe care nu o poți refuza. Și de obicei este cu pistolul la tâmplă. Cam așa este porunca Domnului Iisus. Îi face o ofertă pe care acesta nici nu mai are timp să o refuze. Este vindecat și ascultare este singura opțiune. Se scoală, se ridică și acum avem această ipostază a credinței care nu este deloc mulțumitoare pentru Domnul. Credința ca ascultare și ca salt. Dar asta are o problemă. Știți, dragii mei, că și dragii ascultă. Și dracii se tem. Iacov spune și dracii cred și se înfioară. Credința ca teamă, ca supunere și credința ca și corectitudine dogmatică nu este o problemă nici pentru diavol. V-aș sugera, iertați-mi reflexele didactice, să mergeți acasă și să citiți capitolele 8 la 10 din Matei. Acolo sunt 10 tablouri, iarăși 10 vindecări. Domnul face toate vindecările posibile, inclusiv o înviere din morți. Vindecă îndrăciți, muțenie, orbire, reușește să uimească prin stăpânirea pe care o are asupra demonilor și inclusiv asupra mării. În literatura intertestamentară erau texte pe care rabinii și farisei le știau foarte bine, că cineva avea cheia vânturilor și cineva avea cheia mormântului, acela este Mesia. Reușește să demonstreze de la stânga la dreapta și de la dreapta la stânga în toate felurile că este cel așteptat. Știți care este concluzia după două capitole? Na. Face minuni cu demonii. Nu există dovezi prea multe, pentru cine nu vrea să creadă. Și există destule dovezi pentru demoni ca să creadă. Dacă vă uitați la demoni, demonii au trei caracteristici. Credința drăcească, credința demonică, are trei caracteristici. Prima, este foarte corectă dogmatic. Farisei nu-l recunosc, teologii vremii, dar dracii nu se joacă cu teologia. Dracii, să știți că știu. Zice, tu ești fiul lui Dumnezeu. Ce ai cu noi, fiule lui Dumnezeu? Ce ai cu noi? Foarte corect dogmatici. Doi, se tem. Nu ne trimite, te rugăm, în adânc. Trei, se supun. Duceți-vă în porci. Și se execută. Dragul meu, dacă în seara aceasta te identifici pe tine că ai o credință corectă dogmatic și spui ce am crezut de la Nicea, crezi de la Calcedon, nenegociabil, eu știu ce cred, nu mă mișcă nimeni de aici, credința strămoșilor și așa mai departe, foarte bine, însă mai trebuie ceva. Dacă crezi în felul acesta, dom'le, cum să nu cred? Mă tem de Dumnezeu? Cum să nu cred? Dacă merg în iad. Și dracii se tem. Ne spune Ioan, dragostea desăvârșită
izgonește frica. Și dacă spui, da, mă supun tuturor ritualurilor religioase, eu vreau să fiu bine cu Dumnezeu. Credința biblică, credința adevărată se naște din iubire, dragostea desăvârșită alungă frica. Credința adevărată nu doar se supune, ci se închină. Diavolii se supun lui Dumnezeu, noi ne închinăm lui Dumnezeu, un diavol niciodată nu se închine lui Dumnezeu. În patericul egiptean există un test, la un moment dat vine un ucenic și vine la un Ava și îl întreabă, Ava, cred că am întâlnit doi draci. Pe unde? Prin pustiu. Cum poți să-i recunosc dacă sunt totuși draci sau sunt oameni sau sunt răufăcători? Cum pot? Zice, uite, îți dau un test. Dacă încearcă să stea de vorbă cu tine, spune așa, provoacă-i să se închine lui Dumnezeu. Dacă se închină lui Dumnezeu, sunt oameni buni credincioși. Dacă refuză să se închine lui Dumnezeu, sigur sunt demoni. Demonul nu se închină. Demonul nu se supune, dar niciodată nu se închină. Verbul a te închina, proscuneo, înseamnă să te dai pe jos, cum spuneam dățile trecute, ca un câine care își recunoaște stăpânul, dar cu drag, cu afecțiune, pornind o relație personală între stăpân și cel stăpânit. Și trei, diavolii sunt corecți dogmatici, dar nu-L cunosc personal pe Dumnezeu. Credința noastră caută o cunoaștere personală. Am făcut această paranteză să vedeți de ce. Pentru că această credință a slăbănogului nu este de ajuns. Este o credință ca salt, este o credință ca ascultare, dar nu de ajuns. Din versetul 14 intrăm în cea mai tristă parte a acestei drame. 1. Care e partea tristă? Minunea este ignorată, legea și obiceiul, sabatul sunt de păstrat, acești orbi de adevăratele și acești paralitici de adevăratele, conducătorii vremii acesteia, se uită la un om care a stat 38 de ani în așteptare să se ducă la templu și spun, mai stai o zi și nu-ți căra mărturia paraliziei tale. Nu-ți împinge căruțul. Mai stai încă o zi în zacere. Dar știți ce-i mai trist decât atât? Persecutorii lui Iisus sunt mai interesați de cine este El și de ce face ceea ce face decât vindecatul însuși. Dragii mei, unul dintre lucrurile care m-au lovit în această săptămână studiind acest text este mai mult decât în alte dăți. Este de ce nu s-a întâmplat ceva de genul următor. Uitați-vă la îndrăcitul care este vindecat de Domnul. Ce spune imediat acesta? Vreau să merg după tine. Cine ești, matale? Domnul, dacă toți m-ați vindecat, spuneți-mi și mie, dați-mi o carte de vizită, spuneți-mi și mie un nume ca să vă pomenesc la biserică, prind o lumânare pentru dumneavoastră. N-aveți cumva un număr de cont, să știu și eu, dar o adresă să mai comunicăm din când în când. Poate eu mai avea și alte probleme, o pancreatită cronică sau altceva, ca să comunicăm. Știți ce este șocant? Și subliniază foarte bine, dacă citiți cu atenție textul mai departe în continuare, uimitor la paralitic este, deși notează Scriptura că Iisus a dispărut, este că nici măcar nu aleargă după El, hei, vreau să știu cine este vindecătorul meu. Samariteanca este interesată de cine este străinul. Nicodim pare să știe cine este străinul. Slăbănogul nu. Sfârșitul acestei istorii este precum cea din Cântarea Cântărilor. Îmi amintesc că în urmă câțiva ani v-am propus un alt sfârșit pentru Cântarea Cântărilor, un sfârșit șocant. Cântarea Cântărilor noi am luat-o de bună ca o poveste de dragoste. De fapt, este o poveste a părăsirii. Un împărat care râde de o fecioară și bate joc de ea până la urmă. Și așa se tânjește că ea să se întoarcă. Și nu s-a mai întors. Sfârșitul acestei istorii, dacă îmi dați voie să urmez un alt exeget, iată ce spune Scriptura. Ei l-au întrebat, cine este omul acela care ți-a zis, ridică-ți patul și umblă? Versetul 13. Dar cel vindecat nu știa cine este. E adevărat, căci Iisus se făcuse nevăzut în norodul care era în locul acela. După aceea Iisus l-a găsit în templu și i-a zis, iată că te-ai făcut sănătos, de acum să nu mai păcătuiești ca să nu-ți se întâmple ceva mai rău. Traducând acest text după verbul din grecește, ar putea suna și așa, să nu mai ratezi, să nu mai calci pe alături. Hamartia, substantivul pentru păcat, în limba greacă arată exact această idee a ratării, tragi cu săgeata și ratezi, îți ia vântul săgeata sau tu ai ochit greșit. Credința slăbănogului este o credință ascultării hipnotice. O credință a ridicării automate.
în urma unui automatism. Ți-a poruncit cel la care nu te poți opune, te-ai ridicat, dar nu este o credință dialogică, relaționară. Este o relație de servici, de interes. Dar nu este ca îndrăgostirea. Știți care este următorul lucru pe care îl face și John MacArthur? Observă aceste lucruri. Observă faptul că slăbănogul n-a știut nici înainte cine este Domnul, n-a avut cum să-l cunoască, nici după aceea n-a știut, dar observă un alt lucru interesant, că imediat după ce este întrebat de autorități, se duce și îl dă în gât. Acum știu cine este. Haideți să ne amintim care era motivul marginalizării lui și care era tânjirea lui. Să fie și el în rând cu lumea, să fie la templu. Unde îl găsește Domnul când îl caută? La templu. Vedeți, acest slăbănog este între ispita lui Adam, fructul oprit, și ispita lui Iuda. Vrei să te pui bine? Dom'le, până la urma urmei, acest taumaturg exaltat este marginal și el. Dar eu vreau să fiu la centru. Toarșu rabin, aveți nevoie să știți cine este? Eu sunt de încredere, vă spun eu. Iisus. Iisus i-a poruncit să umble. Ce ai fi făcut în locul lui? Doamne, lasă-mă să te urmez. Am aici o observație legată de istorie. Dacă citiți tradiția ulterioară, textelor scripturale, veți vedea un lucru foarte, foarte interesant. Aseară m-am uitat peste o listă a apostolilor și cum au sfârșit fiecare. Străpuns cu sabia, decapitat, crucificat, crucificat cu capul în jos. Singurul care a murit de moarte bună este autorul acestei cărți, Ioan, care a murit de bătrânețe. În rest, ceilalți 11, fiecare dintre ei, au murit în condiții tragice, martirizați. Știți cum este un lucru interesant? Vindecații notați în scriptură de scriptură n-au murit ca martiri. Nu e interesant, nu vi se pare? Că, Doamne, dacă mă vindeci, o să slujesc toată viața. Nu vi se pare interesantă scena celor 10 reproși care sunt vindecați de Domnul și după aceea se pierd în mulțime și vine unul și ăla nepotrivit? Vă amintiți istoria cu samariteanca? Nu vi se pare interesant că, și asta este motivul pentru care vă spuneam adineauri, că Domnul nu face pase magnetice să-i vindece pe toți pentru că n-are rost, dragii mei. Este motivul pentru care Dumnezeu nu mai face vindecări în masa asta pentru că n-are rost. Oricâte vindecări ar face, vindecarea nu creează loialitate. Când ai un Hristos funcțional, Hristosul care te ajută să câștigi la lotul, când ai un Hristosul acela, Doamne, deci, o rugăciune, părinte, de mașină, se poate? De zesele la copii, se poate? De examene, se poate? De ecutare și de cutare. Când ai un astfel de Hristos, dragul meu, trăiești cu un idol. Problema vindecărilor este că îți rezolvă o problemă de scurtă durată, temporară și până la urmă ești bolnav de o boală incurabilă, definitivă și care te conduce spre coșug. Ești bolnav de moarte. Orice vindecare din aceasta este temporară și o vei relua în boală de la bun început. Dorința slăbănogului este să nu mai fie și el marginalizat, să nu mai fie exterior. Dar nu la marginali. Și la intruși a venit Iisus. Nu vedeți cum deplasează centrul lumii? Tocmai am sărbătorit Crăciunul. Unde s-a dus Iisus? În centru? Unde s-a dus Iisus? În Ierusalim, la Irod? Nu. În Betleemul din Iudeea, într-o iesle. Deci, dragii mei, ce credem? Credem că Iisus poate sau credem că Iisus este? În copilărie am învățat un cântecel. Ce păcat că ai noștri copii nu învață cântecele mai grele dogmatic. El poate, el poate, el poate, eu știu că poate. Dar numai atât este Hristos pentru tine? Un Hristos care poate? Poate ce? Poate să-ți dea confortul de care ai nevoie. Poate să-ți mângâie micile tale orgolii. Poate să te ajute să te realizezi. Nu e așa că ești mai aproape de Dumnezeu în perioada sesiunii, că se tot apropie. Și nu e așa că ești mai aproape de Domnul în momentul când ești bolnav, cum spunea prietenul nostru. Mergeți în spitalul de urgență, nu veți găsi prea mulți atei. Mergeți la oncologie, dispar cu totul. De ce? Pentru că trăim cu un Dumnezeu care poate. Și nădejdea noastră este că la următoarele inundații ne va ajuta să ne facem și noi casa. Iisusul acesta este un fel de mega mătușă Tamara, care vine cu promisiunile cele veșnice și îți dă și prosperitate și sănătate pentru ce a venit Iisus în lume.
pentru noi și pentru noastră mântuire. Dacă credeți că numai pentru atâta ca să ne scape de iad, dragii mei, este prea puțin, este prea puțin, este un Hristos prea mic. Dragii mei, Iisus nu a venit să ne vindece de furuncule și de coșuri, de reumatism și de pancreatită, n-a venit să ne rezolve casă și masă, n-a venit să ne ajute să ne plătim ratele la bancă, n-a venit să ne achităm protezele dentare, n-a venit să ne ajute cu durerile de molari, n-a venit să ne lege fracturile și să ne ajute cu durerile de colon. N-a venit nici să ne prelungească pensiile sau să ne ajute cu scăderea glicemiei. Iisus a venit în lume ca să ne omoare și să trăim din nou. Iisus a venit din lume ca să producă în noi ceva de natură explicabil doar ontologic. Suntem o nouă natură, suntem o nouă ființă. El n-a venit să se ocupe cu recuperări și reparații. Nu curăță puțin rugina, îndreaptă tabla și reface. Iisus a murit nici măcar pentru a ne scăpa de noi de iad și pentru a ne duce în rai, ci a venit ca să ne facă, cum spune Petru, părtași naturii lui. Nu vi se pare mai important? Nu vi se pare un obiectiv mai mare? Dragii mei, ce trist că Iisus a fost nevoit să-și ia în propriile mâini propovăduirea. Slăbănogul, dacă vedeți la el, este un mutălău. Comparați cu samariteanca. Eu am observații despre bărbați. Apropo, bărbații erau pe cale de dispariție de atunci, nu numai acum. Dacă vă uitați la femeile din Evanghelie, sunt foarte active. Ele sunt primele la mormânt, ele se duc, propovăduiesc, anunță, sunt curiere ai mesajului cel bun. Samariteanca se duce și este mai misionară decât toată școala de ucenici ai Domnului. Se duce și aduce o cetate întreagă. Ăsta tace. Tace cu minte, se duce numai și șoptește, îl dă în gât pe Domnul și după aceea dispare. O vindecare inutilă. Ce înseamnă, dragii mei, a crede în Iisus? Dacă alunecăm cu privirea spre restul pasajului, vedem că în Ioan 5:24 a crede în cuvintele lui că El este din Tatăl, că El este Fiul Tatălui, că este viața, că prin El avem viața, termen radical. Noi nu credem despre Iisus. Noi nu credem doar că Iisus a fost un personaj istoric și ce a făcut El pentru noi. Noi credem în Iisus. Credința înseamnă o relație personală, față către față, este o realitate cu care te întâlnești în viața de fiecare zi, zi de zi, personal. Și mai mult înseamnă cunoașterea lui Iisus decât vindecarea ta. Din acest punct de vedere, vindecarea slăbănogului este absolut inutilă, precum inutilă i-a fost întreaga viață. Credința slăbănogului are scânteia credinței adevărate, dar este inutilă pentru că nu se finalizează într-o relație personală cu Domnul. Observați că la acest personaj evanghelistul nu urmărește destinul, la Nicodim îi urmărește destinul, la samaritan că îi aflăm destinul, la orb îi aflăm destinul și orbul este de o ironie superbă și o să vedem data viitoare cum se comportă orbul, diferit de acesta, pus în contrast. La Petru îi se urmărește destinul, la acesta destinul dispare în ceață, la slăbănog. De ce? Pentru că picioarele lui sar tot atât de sus pe cât au sărit dracii când au intrat în porci. Nimic mai mult decât un sad end. Un happy end ar fi fost în acel moment în care taumaturgului va fi devenit prieten. Vă amintiți ce spune același autor? Nu mai sunteți robi, ci prieteni. Nu mai sunteți prieteni, ci sunteți fii. Dar Iisus le-a răspuns, Tatăl meu lucrează până acum și eu de asemenea lucrez și ceea ce urmează este afirmarea coegalității Fiului cu Tatăl. A fi în dialog și în comuniune cu El este mai important decât micile reparații pe care ți le poate face în acest trup. Am predicat despre, la Slatina, în biserica de acolo, am predicat despre cum ar trebui să-L tratăm pe Dumnezeul cel adevărat, pe Dumnezeul cel care-L cunoaște în Scripturi. Tot cam o temă înrudită cu aceasta, că n-ar trebui să-L tratăm pe Dumnezeu ca pe un chelner. Am fost șocat când a venit la sfârșit un tânăr la mine și mi-a spus că el poate să-L trateze pe Dumnezeu ca pe un chelner. Și a scos din buzunar și a zis, i-am cerut 600 de euro și uite-s aici. Ăsta e Dumnezeul meu. Și am spus, Dumnezeul tău, în cazul ăsta, este diabolic, este demonic. Mi-am mai dat mai multe detalii despre cum îl tratează el pe Dumnezeu și am fost tot mai convins că are de-a face cu un alt Dumnezeu și se închină altui Dumnezeu, de fapt. Dragii mei, Dumnezeul la care îi ceri pâinea cea de toate zilele este Dumnezeul cel adevărat.
Dumnezeul care îți dă numai câștiguri la loto, numai casă și masă, numai avantaje și care îți dă prosperitate și sănătate, acela este un idol. Știți cum sfârșește Ioan, prima lui epistol? Copilașilor, feriți-vă de idoli. După ce demonstrează dumnezeirea lui Iisus, ceea ce urmează în următorul pasaj, imediat, este predicarea Domnului Iisus, o predică întreagă în fața templului, în care își afirmă identitatea. Se uită la slăbănogul acela cu coada ochiului Domnul și știe că este persecutat din cauza ceea ce spune el. Își ia predicarea în propriile mâini. Probabil așteptarea Domnului era să se împrietenească cu acesta și acesta să-i ducă mai departe vestea despre identitatea lui. Și Domnul își apără identitatea. Dragii mei, a crede în Iisus înseamnă ca El să-ți fie viața, răsplata cea foarte mare, cinstea și lauda. Credința slăbănogului a stat într-o ascultare mecanică, la o poruncă irezistibilă, dar în afara relației cu poruncitorul. Se poate, dragul meu, să rămâi în cărucior și mai mare bucurie să-L cunoști pe Cel care îți va da un nou trup și te va scăpa de cărucior pentru veci. L-am cunoscut pe slăbănogul de 38 de ani, personal și direct. În fiecare Paști și Crăciun primeam un telefon. Alo, pace, frate păstor. V-am sunat să vă spun că mă rog pentru dumneavoastră. În fiecare zi mă rog pentru ceva și stau de vorbă cu Domnul și Mântuitorul meu slăvit. Domnul m-a pus în starea asta să vă port în rugăciune pe dumneavoastră, frații care au picioare, care au mașini, care se pot deplasa. Domnul să vă binecuvinteze, sunt atât de mulțumitor Domnului. Am fost atât de curios să-l cunosc pe acest frate care mă suna de Paști de Crăciun și am înțeles că suna pe toți lucrătorii din Oradea și nu suntem puțini. 108 prezbiteri, diaconi, păstori, suna de pe telefonul lui personal, din pensia lui proprie, de pe telefon fix. L-am rugat pe fratele care îl slujea în ultima vreme, du-mă să-l cunosc. Dragii mei, am intrat într-o casă în care a trebuit să cobor, nu să urc. Casă mică. Era de 38 de ani, fix, exact, lipit de pat. Era cărat în spate de o mamă bolnavă și de un tată mai bolnav ca el. Tatăl a murit, mama nu se mai descurca, frații veneau să-l slujească, dar încă mirosea puternic a urină. Prin fereastra întunecată nu era destulă lumină și am văzut un boț de om, un ghemotoc, o adunătură, un sac de oase. Dar din sacul acela de oase, mai sus un pic, un soare, o față atât de mulțumitoare, atât de fericit și era atât de fericit să ne vedem față către față. Să avem în sfârșit o relație nemediată de firul telefonic. Și spunea, trăiesc clipe de rai. Când mă vizitează frații, trăiesc clipe de rai. Sunt atât de fericit. Și cu cuvintele Scripturii, Domnul Iisus vine la mine de fiecare dată. Am citit exact acest pasaj de față cu el. Și l-am întrebat, frate, dacă ar veni Domnul pe lângă dumneavoastră și v-ar întreba, mai vrei să te faci sănătos? Știți ce mi-a răspuns? Nu. Pentru că știu că îmi va da un nou trup. Și voi fi întotdeauna cu el și ca el. Nu. Îmi ajunge. Relația personală nemediată cu el. Micile noastre zgrăbunțe, micile noastre cicatrici, micile noastre suferințe, durerile noastre de șale, astea sunt de responsabilitatea marelui stăpân? Nu! Mai vrei să te faci să nu? Nu! Mi-ajunge să-L cunosc pe Domnul. Asta este important. Dragii mei, înțelegem deplasarea accentului aici când Domnul își afirmă identitatea. Altfel, de ce ar prefața cu povestea asta a unui om care are o credință funcționalistă? Un întreg discurs despre egalitatea Tatălui cu Fiul. Noi credem, dragii mei, în Iisus, dar știți care este saltul adevărat? Care este greutatea cea adevărată? Este că acest taumaturg exaltat, acest entuziast care mergea pe acolo și făcea pase magnetice la unul și la altul, acesta care se spunea că transformă apa în vin, acest tinerel de 33 de ani afirma un lucru imposibil de crezut, și anume că este coegal, cosubstanțial, coetern cu Iahve însuși. Ai cum să crezi așa ceva?
Pentru cei care sunteți studenți la teologie și studiați primele 4 secole ale istoriei creștine, înțelegeți ce greu a fost de făcut acest salt. De la o credință monoteistă în Iahve, cel atotputernic. Cum să treci de la Shema Israel la ubinitate, la doi Dumnezei și să nu fii politeist? Să spui că și Tatăl este Dumnezeu și Fiul este Dumnezeu. A, și atunci se complică lucrurile. 381, Constantinopol. Să-ți mai spui că și Duhul Sfânt, Domnul de viață dădătorul. Și să ai dintr-o dată trei ființe. Trei ființe? Nu se poate. O singură ființă. Un singur Dumnezeu? Trei Dumnezei? Suntem politeiști? Din nou ca grecii? Adevăratul salt în credință nu este să salți în picioare. Adevăratul salt în credință este să îl cauți pe Dumnezeu, să-l cunoști pe Dumnezeu și să celebrezi doctrina Sfintei Treimi. Să-l celebrezi pe Iisus Hristos spunând crezul, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Citiți mai departe, căci după cum Tatăl are viața în sine și a dat și Fiului viață să aibă în sine și i-a dat putere să judece, nu vă mirați de lucrul acesta pentru că vine ceasul când toți cei din morminte vor asculta glasul lui și vor ieși afară din ele. Cei ce au făcut binele vor învia pentru viață, iar cei ce au făcut răul vor învia pentru judecată. Eu nu pot face nimic de la mine însumi, ci fac voia Tatălui care m-a trimis. Dacă eu mărturisesc despre mine însumi, mărturia mea nu este adevărată. Este un altul care mărturisește despre mine și acesta este Tatăl însuși. Saltul slăbănogului este mai puțin spectaculos decât am putea crede. Care este saltul adevăratei credințe? Să-l crezi pe acest logos, cuvântul, pe cuvânt. Cum să mărturisească Tatăl? El spune că mărturisește Tatăl, adică stai puțin, ești într-o infracțiune logică. Iisuse, păi tu spui că mărturisește și altcineva despre tine, dar noi nu l-am auzit pe acesta, ci audem numai pe tine. Și cum mărturisești despre tine? Și Domnul răspunde, rămâi perplex, aiuritor. Ha, cine m-a văzut pe mine? L-a văzut pe Tatăl. Pe cum spui că mărturisești despre tine? Nu înțelegeți? Eu și Tatăl, una suntem. Nu se poate. Deci unul și cu unul fac doi. Și cu unul și cu unul și cu unul fac trei. Și tu ne spui că face una? Ioan era lumina. Era aprinsă și luminează. Și voi ați vrut să vă veseliți câteva vreme lumina lui, dar eu am o mărturie mai mare decât a lui Ioan. Căci lucrările pe care mi le-a dat Tatăl să le săvârșesc, tocmai lucrările acestea pe care le fac eu, mărturisez despre mine că Tatăl m-a trimis. Să-L vezi pe Dumnezeul nevăzut, cum spune el, și Tatăl care m-a trimis a mărturisit el însuși despre mine. Voi nu i-ați auzit niciodată glasul, dar eu l-am văzut față în față. Nu i-ați văzut fața, dar în Ioan capitolul 1 spune, el a dormit în sânul său. El a stat. A fost cuibărit în sânul Tatălui. Cercetați Scripturile, pentru că în ele considerați că aveți viața veșnică, dar ele mărturisesc despre mine. Știți care este tragedia slăbănogului? Că este și tragedia noastră. Slăbănogul își căuta și el slava lui. Observați ce spune mai departe. Cum puteți voi crede care umblați după slava pe care vă dați unii altora și nu căutați slava care vine de la singurul Dumnezeu? Fiecare dintre noi căutăm slava noastră. Știți care era slava slăbănogului? Să fie și el odată în rând cu lumea. Să fie și el anonim, acela amestecat în mulțimi. Să fie și el, că toată lumea îl vedea când mergea cu cârjele aceia din lemn, cu butucii aceia din lemn pe care se sprijinea. Toată lumea se ferea de el. A, e păcătos, de asta a ajuns așa. A, și ăsta nu vede orul, e păcătos, de asta a ajuns așa. Acum se poate și el să se cura. Știți că una dintre cele mai mari victorii ale noastre este să fim băgați în seamă, dar a doua mare victorie, știți care este? Să nu fim băgați în seamă. Să te pierzi, și eu, cum e? Ca lumea. Mare victorie. Asta este credința pragmatică, care te ține numai până în momentul când ai venit sănătos tu. Din momentul ăla îți urmărești propriile tale ambiții. Am întâlnit oameni care spun, frate păstor, dacă mă vindecă Domnul, dacă Domnul îmi dă și dacă Domnul îmi face, fac cu tare și cu tare și cu tare lucru. S-au făcut sănătoși tun și până acolo le-a ținut. S-au întors ca scroafa în propria mocirlă și ca și cățeaua la ceea ce a vărsat. Pe noi ne interesează mai mult decât poate face Iisus. Pe noi ne interesează cine este Cel ce face, Fiul lui Dumnezeu. Uitați-vă la decorul acesta. Este un scaun înțepenit
între pietre. Aici este o oglindă în care dacă te așezi, îți poți vedea chipul. Este o oglindă către spate, către trecut. În față este chemarea veșniciei. Este albastru acela în care parcă te pierzi. Este dincolo de stele. Este Dumnezeu care te cheamă spre slava Lui. Dar tu te uiți în propria ta slavă, în oglinjoara asta, oglinjoară, oglinjoară, cine e mai frumos și mai deștept și mai realizat în țară? Și scaunul acela este cel care te ține. Și dacă am avea scaun și slăbănog în el, nu s-ar putea mișca un milimetru. Ești bolovănit, ești înțepenit în proprii tăi bolovani. Nu te poți mișca nici înainte spre Dumnezeu, nici înapoi să-ți recuperezi pierderile. Când Domnul îți poruncește, ia-ți patul și umblă. Te ridici de la nivelul oglinzii și nu te mai uiți la propriile tale ambiții, la propriile tale nevoi. Religia pe care o practici nu mai este satisfacția propriilor tale mici aranjamente, nu mai este vindecarea de bolile tale cronice. Și atunci ești izbăvit cu totul de trecutul iertat și oglinda retrovizoare care te aruncă în spate poate fi aruncată și privești doar înainte spre Domnul și Mântuitorul tău. Știți care a fost problema slăbănogului? Că trecutul i-a devenit veșnicie. Înțepenirea aceea de 38 de ani în ratare s-a multiplicat cu mii și mii și mii de ani și a devenit un viitor înveșnicit. Și practic este cel care rămâne tot timpul împietrit și blocat în propriul proiect al construirii de sine, în propria dorință de a veni 50 de centimetri mai sus, în loc să stai hopa pe pământ, să stai în picioare, tot pe pământ, în loc să stai până la jumate celorlalți cu capul, să fii și tu cu capul la fața celorlalți și să ai un dialog față către față cu fariseii cărturarii, transformându-te într-un biet delator. Se ajunge când El te invită să stai într-un dialog față către față cu El însuși. Când te invită mirele ca pe mireasă, să fii într-o permanentă relație de iubire și de acceptare și de comuniune veșnică. Aș vrea să închei cu un epilog, o rugăciune. Poate veți înțelege, aceasta este rugăciune și dați-mi voie să spun ca Apostolul Pavel, dați-mi voie să mă rog ca un nebun. Rugăciunea mea este incorrectă teologic, este incorrectă biblic, dar este plină de pasiune. Este o rugăciune pe care am spus-o de mai multe ori în ultimul timp. Lunile trecute, gândindu-mă la cineva care încă zace în privoarele casei rușinii, mă gândeam cum anume m-aș ruga din iubire pentru el. Cât de multă iubire aș avea pentru cineva care este pierdut? Și cum m-aș ruga din cunoaștere către Dumnezeu? Aș vrea să vă citesc această rugăciune ca să exemplific ce înseamnă să ai o credință care merge spre cunoașterea de Domnul, nu spre autosatisfacerea noastră. Doamne, acum te cunosc și știu și ce faci. Îți cunosc iubirea și binecuvântarea, îți cunosc bunătatea și slava, ce n-aș da să o cunoască și El? Aș da totul. Veșnicia însăși, dacă aș putea, Doamne, ca Moise să-ți propun un schimb, veșnicia mea, pentru cunoașterea Lui de Tine, așa să facem. Să facem schimbul ăsta. Eu încă însetat de Tine. El nici măcar nu știe că e sete. Mie, Doamne, mi-ajunge că am gustat o picătură din dragostea Ta și mi-ar mai trebui un singur lucru. Să Te văd pe scaunul de judecată, doar atât. Să-ți văd chipul față la față. O singură milisecundă în fața tronului Tău de slavă, Tu judecător, eu acuzat, mi-ar fi de ajuns să-mi stingă dorul și dragostea pentru Tine și după Tine pentru o veșnicie de iad. Apoi, dacă va fi acceptat schimbul, mă pot chinui mulțumit în iadul cel mai adânc, că picătura cunoștinței de Tine mi-a fost turnată pe buzele arzând de dor după laudele Tale. Doamne, și dacă mă trimiți în iad în schimbul Lui, ca să-L primești pe El, mi-este cea mai mare fericire că Te-am cunoscut o viață întreagă și încă o secundă la judecată a meritat din plin. Știu cine ești și știu ce faci. Și asta nici dracii nu mi-or putea o lua vreodată,
niciodată, toată veșnicia și veșnicie după veșnicie în iad, n-or putea în cuptoarele lor voi striga. E mântuitor, e bun, e adăpost, e stâncă și salvare, e suveran, măreț, bun, sfătuitor. Cu ambiție, cât m-or prăji, le vor striga, e veșnic, neclintit și drept în judecata lui. Nici una ghiuță cu blesteme pe bot nu va putea răpi bucuria clipelor pe care le voi fi petrecut în cuvântul tău. Zgomotul porților de la cetatea morții nu va putea stinge bucuria clipelor de părtășie din adunarea sfinților, mireasa și biserica ta. Nici o spaimă veșnică nu va stinge bucuria de acum, a cunoașterii de tine. Știu, Doamne, cine ești și știu ce faci, la fel ca dracii până aici. Dar eu te și slăvesc pentru asta. Mă și închin ție pentru asta. Doamne, dacă cumva locurile din cer ți-s limitate, dacă sângele tău de Dumnezeu n-a ajuns și pentru el, hai te rog să facem schimb. Doamne, să cunoască și el pentru veci ce am cunoscut eu pentru ani, să cunoască el pentru totdeauna ce mi-a fost dăruit mie pentru viață. Așa să faci târg cu sufletul meu, dacă altfel nu se poate. Amin. Mai vrei să te faci sănătos? Dacă ar veni, acum după ce-L cunosc pe Domnul, lângă mine, și mi-ar spune Iisus, hei, paralitic fiind, mai vrei să te faci sănătos? Aia spune nu. Pentru că știu că dacă mă vindești, dispari. Mai bine rămân aici, dar vreau o oră cu tine. Aș face schimbul oricând, în cărușor cu Domnul, decât pe picioare fără El. Pe targă cu Domnul, decât să umbli prin templu aiurea, fără El și fără să știi cine este. Mai vrei să te faci sănătos? Nu. Dar dă măcar o milisecundă împreună cu tine, față către față, și mi-ajunge. Amin.